că mă dor mâinile. Rare, mă dai tu că să te dau și... Uite, pe ăsta mă, uite. Dacă găsesc să faci așa, îi treci cu una într-alta. Hai că poți. Hai, înaintează, aici poți. Știu. Dar mă dă mai așa, nu. No, pune o mână. Să vezi cum o să ajung acolo. Dar nu cred că ești în stare. Ce? Pe sus. Pe sus? Dar hai, fi bărbat, acum ce ești găsea? Așa, bravo! Haide, hai! No. De ce te dai mâinile? Hai, mă, Roli-mă! Imediat. Uite, mă, dar eu nu stau nici într-una din aia. Tu la ce? Deci eu nu fac nici... Ia. O, stai mai înalt aici. 5, hai că am făcut 3. Hai că pot ajunge. Ăsta nu mă duc, e prea înalt. Bravo, bravo, Am fost pe alt. bravo, Haide! bravo, bravo. Trebuie să ai risc, bravo, bravo, hai. Poți! Am ajuns. Am de ăla, știi și de... Ai ținut așa? Uai, ce greu e să mor eu! Hai până uite cât vin să dau. Vin să dau. Gata, uite! Ce atunci? Hai, doia! Hai găsit doia, pe jos! Cine am mâncat, la tine? Cine tu? Eu. Ce-i? Tata, ai un țințat pe cap. O să-ți țin. Ține-mi. Eu să-i mai... Bine. Am găsit doia pe jos. Hai, ce este magic! Haide. Filmezi acum chat. M-ai filmat? Stai, Nu mă, da, uite, chiar. Acum hai că te dau eu. Hai că te dau eu. Nu pot. Trebuie să era. Când dai, hau, da, voi acum,